Autoritățile județene au găsit o soluție de moment pentru ca oamenii din două localități mehedințene să nu mai rămână izolați în condițiile în care drumul de acces a fost distrus de alunecările de teren. Soluția temporară este amenajarea sumară a unui drum de pământ prin pădure pentru ca localnicii să nu rămână izolați. O comisie mixtă formată din pompieri, polițiști și reprezentanții ai Consiliului Județean Mehedinți au mers la locul alunecărilor de teren și au constatat cât de gravă este situația pe drumul județean 607A și drumul comunal 17A. Pe drumul județean 607A și drumul comunal 17A s-au produs alunecări de teren pe o lungime de aproximativ 500 de metri. Inspectoratul pentru situații de urgență Drobeta a înștiințat instituția prefectului și Consiliul Județean Mehedinți, care a dispus să se deplaseze la fața locului specialiști din cadrul grupului de suport tehnic numărul 2. Comitetul pentru situații de urgență Mehedin s-a întrunit într-o ședință de urgență pentru a găsi soluții la problemele alunecărilor de teren. Soluția temporară oferită de autorități pentru ca locuitorii din satul Oprănesc să nu rămână izolați a fost amenajarea sumară a unui drum prin pădure. S-a luat hotărârea de a se folosi un drum de pământ care traversează o pădure aflată în proprietatea direcției silvice. Și se va comunica această hotărâre către RomSilva pentru a obține acceptul RomSilva. Facem tot ceea ce e posibil necesar pentru a permite locuitorilor satului Oprănești să aibă acces la calea publică. Drumul de acces va fi amenajat sumar pentru că direcția silvică a solicitat în mod special acest lucru.